Incendiul a izbucnit la unul dintre apartamentele situate la parterul blocului. Alertați din cauza fumului gros, vecinii au sunat la 112. În scurt timp, la fața locului au ajuns echipajele de pompieri. Trei persoane au fost găsite inconștiente, fiind preluate imediat de cadrele medicale. Două femei se află în stare gravă la spital, intubate. Printre cei transportați la spital se numără și proprietarul apartamentului în care a izbucnit incendiul, care s-a intoxicat cu fum. Eram în Bucătărie, cel la masă. Dintr-o dată, Dumnezeu, zic, cum mă mănâncem? Că mă mănâncem la scaun din Bucătărie? Eu la foc în spragere. Ați cu soția? Și soția era mea. În total, 32 de persoane au fost scoase din clădire cu ajutorul pompierilor. Aceștia urmează să stabilească acum cauza izbucnirii incendiului.